Arză-l făcut dascăl, cum mă necăjește, umblă să mă învețe, grecul păsărește. Arză-l făcut dascăl, cum mă necăjește, umblă să mă învețe, grecul păsărește. Tip-to-tip, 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 tip-to-tip. Dă-într-un însuflețit este un neînsuflețit și dă-într-un neînsuflețit un însuflețit. Ac ce foc pe mine, of ce supărare, să strig toată ziua, tot în gura mare. Ac ce foc pe mine, of ce supărare, să strig toată ziua, tot în gura mare. Tip-to-tip, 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 tip-to-tip. Mai puțin se vor certa muiere decât bărbații pentru greșalele ce vor face, de vreme ce muiere este mai proastă și mai lesne spre cădere în păcat. Arde-l focul dascăl, cum mă necăjește, umblă să mă învețe, grecul păsărește. Ac ce bucurie, heb când ți-arăt mie, când văd pe câmpie, mi se arată mie. Căprioară fugătoare, pepeliță zburătoare, cătăsărele cântătoare, ce mă chem la vânătoare.